De la 1 până la 10 toate cifrele petrec. 3 se rotește, încep frumos, 4 e tare și curios, 5 sare în sus voios, 6 cântă un cântec armonios. Numărăm cifrele, toate dansăm. De la 1 până la 10 toate cifrele petrec. 7 râde și clipește, 8 se învârte și strălucește, 9 cântă vesel tare, 10 încheie cu sărbătoare. Numărăm cifrele, toate dansăm. De la 1 până la 10 toate cifrele petrec. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 9, 10 toate cifrele au dansat. Am numărat și ne-am distrat.